Tata mi-a spus că noii lui copii sunt familia care contează. Aveam 16 ani când tata s-a căsătorit cu Claudia. La 5 ani după ce mama murise de cancer. Până atunci fuseserăm doar noi doi, apropiați, o echipă. După nuntă, totul s-a schimbat rapid, casa a fost rearanjată, lucrurile mamei au dispărut, iar atenția tatei s-a mutat complet pe copiii Claudiei. Când mi-au dispărut 800 de lei strânși pentru un laptop, tata mi-a spus că i-a folosit pentru hainele fetelor ei și că familia ajută familia. Nu mi-a mai dat banii înapoi niciodată. Zilele mele de naștere au fost uitate, în timp ce ei primeau petreceri scumpe și cadouri mari. De Crăciun eu am primit un card de 100 de lei, iar ei laptopuri și telefoane noi. Într-o seară am auzit-o pe Claudia spunând că ei sunt adevărata familie, iar tata a fost de acord. Atunci am decis să nu mai cer nimic. M-am concentrat pe școală și sport, hotărât să plec la facultate. Când am aflat că tata golise contul de studii al mamei mele $23.000 ca să-i cheltuie pe noua lui familie, am rupt legătura. Am luat bursă completă, m-am mutat și nu m-am mai întors. Tata încă se întreabă de ce nu-l mai sun. Eu știu exact de ce.